antologia Cum să fii fericit în România. Această antologie a apărut în anul 2017 la editura Humanitas și în cadrul unei ședințe de redacție a editurii a apărut această idee de a aduna scriitori și de a alcătui această antologie care să ne dea un pic de speranță și să ne facă să ne reîndrăgostim de țara noastră. Cei care s-au gândit la această antologie spun că la acea vreme, în 2017, România arăta destul de deprimată, oamenii arătau destul de deprimați și parcă era nevoie de o oază de fericire. Și așa s-au gândit să alcătuiască această antologie. Iată că au trecut 3 ani și eu cred că această carte este încă de actualitate, mai ales în aceste vremuri, în care cred că chiar avem nevoie de niște eseuri, de niște povești care să ne facă să ne reîndrăgostim de țara noastră, să ne dea un pic de speranță și să fim un pic fericiți în România. O să îi descoperiți în această antologie pe Gabriel Liceanu, Ioana Vârbulescu, Tatiana Niculescu, Andrei Pleșu, Danta Pălagă, Andrei Cornea, Mihaela Coman, Horia Roman Patapievici, Andreea Răsuceanu, pe Adrian Bitel, pe Radu Paraschivescu. Toți au semnat câteva eseuri în această antologie care începe cu Cioran despre nefericire, cu lucrările lui Cioran despre nefericire și o să vă citesc un pic, un mic citat de aici. Fericirea și nefericirea fiind un rău aproape la fel de mare, singurul mod de a le evita este să fii detașat de toate. Și o să vă citesc un pic din povestea Ioanei Vârbulescu, România redusă la scară, la scara trenului. Dimineața de vreme, în gara de nord, oamenii sunt cenușii. Lumina friguroasă de martie, chiar în zilele senine, își face loc cu greu peste persoanele cu asfalt peticit și peste scaunele de plastic roșu, murdare și crăpate. Cu geanta de voiaș pe umăr, îmi iau o cafea de la dozator și dau să urc în trenul care a tras ultima clipă la linia 8. Ușa automată găsește cu cale să se deschidă tocmai atunci. Mă prinde de mijloc, într-o cameră de forță. O parte din cafeaua fierbinte mi se varsă pe blugi și nu mă pot elibera. Ușile de la tren nu se deschid la presiune, cum se întâmplă la lift. Mi-amintesc de Pierre Richard în filmul Ghinionistul, scena cu intrarea în hotel și un zâmbet întrece mai mult prin cap decât pe buzele strânse de durere. Cineva apasă afară pe buton și scap din menghină cu paharul de plastic încă pe jumătate plin. Pe jumătate plin, cred că așa ar trebui să vedem și lucruri atunci când nu ne este foarte bine, nu pe jumătate gol, ci pe jumătate plin. Prin acel hazard al mișcărilor umane continue de pe punte, mi s-au tot încrucișat pașii, privirile și vorbele de circumstanță cu ale unui cuplu de norvegieni. Din ce țară sunteți? A întrebat până la urmă unul dintre ei. Din România, am zâmbit. Iar dintre cei doi bărbați, unul a spus ușurat: Beautiful landscape. Da, așa este, avem într-adevăr peisaje foarte frumoase în România și o să vă citesc tot din eseul Ioanei Vârbulescu, finalul. Progresul tehnic are avantajele lui. Înainte de a mă apuca de scris, am fost curioasă în ce context am folosit cuvântul fericire, măcar în burta acestui computer, Mitică. Spre mirarea mea, după un search rapid, Mitică a găsit o singură ocurență, dar și aceea legată de titlul altcuiva de carte. Cuvântul rar era în textul de copertă a patra, scris în 4 noiembrie 2008, după cum a anunțat Mitică, un an în care cu siguranță pusesem cel mai departe de fericire din toți anii vieții mele. Mi-am amintit că am scris o cronică și la jurnalul fericirii, dar era pierdută în altă memorie sau poate că data, chiar dinainte de primul meu computer. Niciodată nu mi se întâmplase așa ceva. Orice search după un cuvânt aducea o mulțime de rezultate. Mitică păstrează așadar următoarea frază despre fericire, scrisă pe coperta a patra a cărții. Suntem pregătiți pentru orice, se pare. Mai puțin pentru fericire. În lumea noastră, oamenii plătesc sume mari ca să fie asigurați în caz de incendiu, de inundații sau de accidente. Dar în caz de fericire, rămân descoperiți. Pentru că, aș spune, probabilitatea asta e destul de mică în viețile noastre. Noi vă dorim să fiți cât mai fericiți, chiar și în România, și sperăm ca în această carte să găsiți un pic de optimism care să vă ajute să treceți peste toate perioadele dificile din aceste momente. Și așa, vremea s-a înrăutățit, așa că un ceai cald și o carte bună pot să vă dea doza de optimism de care aveți nevoie. Dacă veți citi această carte sau dacă știți alte cărți care ne pot aduce optimismul și bună dispoziție în această perioadă, vă rugăm să ne lăsați titlurile în comentarii și ne vom revedea și săptămâna următoare pe canalul nostru de YouTube cu o nouă recomandare de carte.